mă canonul Aurel și astăzi o să jucăm un joc. Am foarte multe jocuri și nu sunt sigur, deci o să joc jocul ăsta, în care l-am mai jucat până acum, deci l-am mai jucat nici nu mai știu de când. Jocul ăsta. Îmi place, nu cred pentru mine. Mamma mia, mi cuore.